alo, vine cică, porumbelul cu sărică. Atențion! Ia porumb dulce ca Havana, că e mai dulce ca bomboană. Ce faci? Hai, ia vezi, căută un păpără. Alo, domnul cu filmatul, nu ai voie cu aparatul că se supără băiatul. Alo, cu sărică, mă servesc la păturică. Alo, mămăligă băgocean, să te bați cu Cichicianu și la urmă cu Van Damme să scălte Florin Salam. Și cu Vale Vigelie, că ai venit la Eforie, unde e mare comedie, așa cum o scoaceți. Pierde și mele, nu vreau să o vreau cu bă. Mai bagă. Dar asta e că să răcește porumb. Comedie că să răcește porumb și că nu mai bun. Alo! Cu sare, da? Câte? 3 lei. Cu sare, da? Șefule, cu sare! Alo, bine ai venit la mare! Alo, cu sărică te servește, maestru. Și mai ușor cu sărică că-ți transpiră cu sărică. Alo, te servesc în stil Armani. Să te spună toți dușmanii că tu iar te joci cu banii și e criza la mișcale. Alo, nu rata, lua bară pofta să vă ia. Alo! Haide, nu mai stați pe gânduri cum stă soacra mea între stânguri. Dă-ți brăcată, leșinată, stă în cur paralizată și mănâncă ciocolată. Dă 15 inci violată. Alo! Și mai ușor cu sărica, că-ți transpiră rândulica asta, buzulica. Sarea că-i dulce rău, da. Alo, nu rata, lua-te-ară pofta să te ia. Alo, mă, luați plina și fiicatul, sunt băiatul de la 4 care noaptea rupe 4 dimineața face alte. Alo, pentru babe și roșcate dau porumb de calitate. Pentru fetele brunete am porumb cu puștulete. Pentru fetele blondine dau porumb cu vitamine. Dau porumb A și B ca să-ți crească țâțele. Să vină damblalele. S-a terminat, Alo! Plata mea e fermecată, să rămâi însărcinată, să faci 2 băieți și o fată la mine să strige. Sper că poți nu? Alo, ia porumbul de la cică, dacă vrei să ai ca cică. Alo, domnul Curchelie, mâine dau pe datorie, până la Sfântă Mărie, că a trecut Sfântul Ilie, nu ți-am dat pe datorie. Alo, domnul cu ochelari, mâine îți dau și fără bani, nu mă vezi face. Alo, domnul cu burtică, ia porumbul și o gagică și mai târzi o șoferică. Alo, dacă vii cu buletinul, îl servim și pe vecinul. Îl servim la 4 ace după moda lui Versace. Așa cum ție îți place la buletin. Poftă bună vă doresc, maestru Cică mă numesc.